Bună ziua! Vreau să vorbim despre mărțișoare, pentru că în câteva zile va fi luna martie. Da, luna martie este cea mai frumoasă lună din an pentru mine, pentru că în martie eu am venit în această lume. Și întotdeauna, în martie, eu revin la viață într-un sens frumos, adică mi place, mă bucură, că știu că va fi ziua mea, că toate florile vor înflori, copacii. Ce poate fi mai frumos? Cum să fim sinceri, martie este o lună foarte frumoasă. Și vreau să vorbim despre mărțișoare. Cui nu-i plac mărțișoarele? Tuturor. Ne plac mărțișoarele, ne place să primim cadouri și în același timp ne place să oferim cadouri. Dar eu m-am gândit la un alt fel de mărțișor. Îmi place să vin cu diferite idei an de an. Uneori am creat împreună cu fiica mea brățări din piele care puteau fi oferite. Nu mă refer la lucruri scumpe, mă refer la ceva care e puțin diferit decât tradiționalul. Iar anul acesta am pregătit pentru toate prietenele mele, cunoștințele mele, am pregătit acest cadou. Este deja frumos ambalat, este un ghiocei, sunt florile care reprezintă primăvara, sunt atât de minunate și gingașe, așa cum suntem noi femeile. Dar am să vă vorbesc despre ele mâine. Zi frumoasă, la revedere!